de viața, zic, să moară. E un om foarte dificil. Foarte bipolar. Mama e o persoană foarte bipolară. Acum mă laudă și îi place mâncarea. Mâine, dacă mai trebuie să mănânce din ea, zice, vai ce amară-i, vai ce urâtă e, vai ce nu-i bună. Și zice, vai ce bună ți-a ieșit. Mariana, mulțumesc din suflet. Mulțumesc din suflet. Apreciez. Ia uite, acum le pun sare, apă și le pun la foc. E greu cu un bătrân în casă, e greu. Dar nu-i vorba de bătrânețe, v-am mai spus. Așa e stilul ei.